Bună ziua! Sunt Vladimir Mitev din Baricada și avem astăzi o discuție cu Maria Cernat, cadru didactic și care preda studii de gen. Maria, în România a fost introdusă o modificare legislativă care interzice discuția despre gen. Cum această modificare influențează munca ta? Eu nu predau exact studii de gen, dar fac întotdeauna referire la studiile de gen în activitatea mea didactică. Eu sunt cadru didactic în cadrul unui departament de comunicare și în cadrul acestui departament studiez foarte mult modul în care stereotipurile și rolurile de gen promovate de mass media ne influențează. Prin urmare, am constatat cu foarte mare surprindere inițiativa legislativă a parlamentarilor PMP, care și-au dat mâna culmea cu socialdemocrații, pentru a impune această lege care interzice în învățământul universitar referirea la gen. O consider foarte, foarte periculoasă din mai multe motive. În primul rând, nu respectă autonomia universitară. În al doilea rând, formularea este vagă, confuză și va scoate din cadrul preocupărilor academice legitime o serie întreagă de discipline, o serie întreagă de perspective printr-o influență legislativă foarte brutală și rudimentară, care nu înțelege niște lucruri simple. Prin urmare, cred că această formulare vagă va oferi posibilitatea unor intelectual, se spune, în conservatori care nu s-au aplecat destul asupra problematicii să se răzbune pe colegele lor feministe, să se răzbune poate pe aceia dintre noi ale căror discipline și preocupări pur și simplu nu le înțeleg. Sub această umbrelă a genului, ei cred că se luptă de fapt cu niște elemente foarte extravagante din cultura occidentală care vin să ne atace. Ori pe mine m-ar influența direct pentru că, iată, coordonez acum o teză de licență despre stereotipurile de gen din presa pentru femei din România, ori o asemenea preocupare, dintr-o dată, nu ar mai fi legitimă în noul cadru legislativ. Din fericire, trebuie să precizăm că această lege a trecut de Senat, are nevoie de acordul președintelui pentru a intra în vigoare și să sperăm că acest lucru nu se va întâmpla. Voi întreba despre răspunsul comunității și feministelor și celor care studiază într-un mod academic studii de gen, dar înainte de asta, cum va fi aplicată această modificare? Cine va controla? Care va fi pedeapsa pentru încălcarea acestei modificări? Din fericire, deocamdată nu s-au stipulat din cunoștințele mele pedepse și nu sunt foarte clare nici normele de aplicare, dar tocmai aici poate să stea pericolul, poate să fie un lucru pozitiv, dar de asemenea un lucru negativ, pentru că s-ar putea ca fiecare să interpreteze după cum consideră și să se îndrepte punitiv împotriva colegilor sau colegelor care au această perspectivă. Vreau să precizez pentru cei care ne vor urmări. Să nu accepti faptul că genul este un construct social înseamnă să ai o perspectivă extraordinar de rudimentară asupra realităților sociale. Înseamnă să nu înțelegi că cineva nu se îmbracă într-un anumit fel pentru că este femeie, ci pentru că societatea i-a spus că femeile trebuie să se îmbrace frumos. Cineva nu se machiază pentru că este femeie. Nu stă înscris în codul ei genetic, în cromozomii ei, practic, această idee. Această idee a învățat-o din societate. Nu i-a venit din aer, pur și simplu. Da? Pentru că toate lucrurile acestea au fost deja dezbătute de zeci de ani și sunt o cucerire. Dacă feminismul nu ar fi venit cu această idee și nu ar fi criticat tocmai stereotipurile de gen și modul în care noi suntem educați să ne comportăm, pornind de la corpul nostru, dacă ești femeie te comporți într-un anumit fel, dacă ești bărbat te comporți într-un anumit fel, noi ca femeie am fi fost și acum, ca 100 de ani, lipsite de dreptul de vot, lipsite de dreptul de a avea proprietăți, lipsite de dreptul
de a divorța și așa mai departe. Deci o serie întreagă de lucruri și de cuceriri ale feminismului au plecat tocmai de la această idee că nu este în natura noastră să fim subordonate bărbaților, că nu este în natura noastră să fim supuse, drăguțe și gata să fim pe placul bărbaților. Da? Deci toate aceste cuceriri pe care noi le-am obținut pornind de la această idee că există o diferență între corpul cu care mă nasc și regulile pe care societatea le impune, regulile de comportament pe care societatea le impune pornind de la acest corp cu care eu mă nasc. Maria, tu faci parte din cercurile feministe și pe de altă parte ești implicată într-un ONG care se cheamă Institutul pentru Solidaritate Socială. Cum cercurile tale vor răspunde la această modificare legislativă? Cred că ONG-ul din care fac parte deja a răspuns că suntem foarte îngrijorați pentru că se încarcă, în primul rând, principiul autonomiei universitare și această formulare foarte vagă va da naștere unei serii întregi de potențiale abuzuri. Suntem foarte îngrijorați că nu s-a consultat comunitatea academică, suntem foarte îngrijorați că am fost puși în fața faptului împlinit și asta poate să deschidă calea către o serie întreagă de alte abuzuri, asta pe de o parte, iar în cercurile feministe se organizează deja proteste în această zonă. Este o discuție largă și, cum spuneam, toate cuceririle de care noi ne bucurăm ca femei, să fie foarte clar, au pornit de la această idee că una este corpul cu care mă nasc și alta este ce îmi spune societatea să fac pentru că am acest corp. Ce îmi spune societatea să fac pentru că am acest corp este genul. A nu recunoaște diferența dintre cele două ne plasează într-o zonă extraordinar de primitivă și rudimentară. Aș dori să încheiem cu o perspectivă un pic mai largă despre societatea românească și lumea în care trăim. Trăim în epoca lui Donald Trump, într-o epocă în care conservatorismul crește în mai multe locuri din lume și chiar într-o anumită măsură foarte multe partide din Parlamentul Român se definesc acum ca partide conservatoare. Ce înseamnă asta pentru societatea românească să avem atât de mare grad de conservatorii în politică? Eu cred, așa cum am discutat cu tine și în alte ocazii informale, că de fapt este o pseudo-discuție și suntem cumva mânați într-o zonă a disputelor culturale foarte intense, pentru că acești politicieni nu au o perspectivă viabilă în plan economic, în plan social și atunci ne angajează pe toți aruncând asemenea petarde, efectiv, scuze exprimarea neacademică, dar aruncând asemenea petarde în spațiu public, ne angajează pe toți în niște bătălii incredibile și ceea ce credeam că este un drept cucerit, iată, vine pus sub semnul întrebării și suntem antrenați în aceste lupte alminteri legitime. Da? Să nu se înțeleagă aici că minimizez într-un fel importanța acestora, dar suntem mânați de putere către o zonă din aceasta a războaielor culturale foarte dure și foarte periculoase, în vreme ce politicienii aceștia nu ne oferă niște soluții viabile pentru viața noastră de zi cu zi, pentru stabilitatea noastră economică și socială. Așa că eu cred că este din ce în ce mai periculos să avem genul acesta de perspectivă și să apărăm practic niște himere, tradiția. Și încă ceva. Trăim într-o epocă a crizei economice și sociale după ce COVID-19 s-a răspândit în mai multe părți din lume. Oare problema genului este acum atât de serioasă că merită exact acum să fie rezolvată prin această modificare? Și noi ne punem problema de ce a apărut tocmai acum, de ce a apărut fără dezbatere.
E o întreagă dispută aici, pentru că problema genului, din punctul meu de vedere, ar trebui să se pună în termenii oribilei crime de la Caracal, în termenii oribilei crime de la Mehedinți, în termenii discriminării și a faptului că această pandemie a crescut, practic, rata violenței domestice, fiindcă femeile au fost de cele mai multe ori silite să stea lângă agresori periculoși. Stați în casă, poate a însemnat un îndemn bun pentru bună parte din populație, dar ce s-a întâmplat cu victimele violenței domestice? Asta înseamnă să nu ai sensibilități la ceea ce înseamnă diferențele de gen și să faci o lege pentru toți. Nu poți să le spui cetățenilor stați acasă câtă vreme nu mărești capacitatea adăposturilor pentru victimele violenței domestice. Cu cine să stea acasă? Cu cei lângă care riscă să își piardă viața? Guvernanții nu își pun această problemă, iar faptul că avem această inițiativă legislativă ne arată că, din păcate, nu și-o vor pune în viitorul apropiat. Ține de noi să atragem atenția asupra acestor lucruri atât cât putem. Îți mulțumesc că tu ai atras atenție într-un mod foarte clar. Mulțumesc! Și eu mulțumesc pentru discuție.